Într-unul din episoadele trecute am vorbit despre cazaci, despre cazacii zaporogi, despre Marea Revoltă din 1648 a lui Bohdan Hmelnitski, care în 1654 încheie un acord cu țarul Alexei Mihailovici al Rusiei și în felul ăsta Kievul intră în orbita Imperiului Rus. Abia în 1654, până atunci, influența determinantă fusese lituaniană și poloneză. Ce se întâmplă însă foarte repede este că puterea țaristă nu își respectă angajamentele. Toate angajamentele luate de Alexei Mihailovici sunt progresiv anulate, așa se explică diferitele revolte căzăcești împotriva Rusiei. În special mă gândesc la Ivan Mazepa, despre care am mai vorbit, sau Filip Orlic, iar mai târziu, în secolul XVIII, tot așa vor fi diferite revolte, culminând evident cu revolta lui Pugaciov spre sfârșitul secolului XVIII, pe vremea Ecaterinei cea Mare. Acum, foarte important este să înțelegem că încă de la început, încă din secolul XVIII, Rusia a tratat Ucraina ca o parte a sa. A negat pur și simplu existența unei limbi ucrainene. Rusificarea din Basarabia, de pildă, a fost mult mai slabă decât rusificarea din Ucraina, pentru că pur și simplu, încă din secolul XVIII, nu era voie să se tipărească texte în limba ucraineană. Doar limba rusă era autorizată, iar limba ucraineană era considerată un fel de rusă stricată, o rusă vorbită de mujici. Ei bine, în secolul XIX avem de-a face cu o renaștere culturală, este secolul naționalităților, deci este firesc să asistăm și în Ucraina la o renaștere culturală, pregătită încă din secolul XVIII, dar ajunsă la înflorire în secolul XIX, așa cum s-a întâmplat și în țările române și în atâtea alte țări din Europa. Sigur că aici a jucat un rol, cum spuneam, și Biserica greco-catolică în partea pe care o obținuse Imperiul Austriac, da? Pentru că o parte a Ucrainei, Galiția, intră sub dominația austriacă după împărțirile Poloniei din secolul XVIII. Da? Din 1795, o parte din Ucraina actuală se află în Austria și austriecii, ca și în țările române, au fost mai deschiși față de cultura națională. Însă aș vrea totuși să menționez în secolul XVIII, la sfârșit de secolul XVIII, o figură care mă fascinează, și anume Kotliarevski, care a scris o Eneidă în care prezintă pe troienii lui Eneas ca fiind strămoșii cazacilor zaporogi. Sigur că este o satiră, este o lucrare care trebuie citită cu umor, este scrisă cu umor și trebuie citită ca atare. Însă este un poem fascinant, așa cum și noi avem în literatura română Țiganiada lui Budai Deleanu. În secolul XIX, cred că e esențial să menționăm două nume enorme prin importanță, și anume Taras Shevchenko și Kostomarov. Kostomarov este un mare istoric ucrainean care a dezvoltat o teorie foarte interesantă, și anume aceea a opoziției dintre Ucraina și Rusia. El spune că Rusia are o tradiție autocratică, despotică, în timp ce în Ucraina există o tradiție democratică, reprezentată evident de cazacii zaporogi. Sigur că există aici o anumită mitologie ucraineană, de e bine să o înțelegem și să înțelegem această opoziție care joacă un rol important și în zilele noastre. Da? Această idee dezvoltată de Kostomarov în secolul XIX, de-al minte Kostomarov și Taras Shevchenko făceau parte din aceeași
confreria Sfinților Chiril și Metodie, care era dedicată renașterii culturale ucrainene. Șevcenco este, fără îndoială, poetul național al ucrainenilor și ne vine în minte o comparație cu Mihail Eminescu. Ei seamănă, dar doar superficial și nu aș duce prea departe această comparație. De fapt, sunt mari deosebiri între Taras Șevcenco și Mihail Eminescu. Mihail Eminescu era în fond foarte conservator, în timp ce Taras Șevcenco era, să zic așa, mai democrat ca vederi politice, fusese ioban, apoi a protestat politic, a fost implicat politic, a fost arestat, deportat, țarul i-a interzis să mai scrie, să mai picteze, însă nu pot rezista ispitei de a vă citi testamentul lui Taras Șevcenco și cred că acest testament al lui Taras Șevcenco e esențial pentru a înțelege relația dintre poezie, dintre literatură și conștiință națională în Ucraina și de-al minteri același lucru este valabil și pentru România și alte țări din zona noastră. Vă citesc testamentul lui Taras Șevcenco. Dă-i muri, mormânt săpați-mi, sus pe o colină, unde-i stepa nesfârșită în draga mea Ucraina. Pe câmpiile întinse, Niprul între dealuri, să se vadă, să se audă vuietul de valuri. Și atunci când o să piară dușmanii din țară, m-oi trezi și voi ieși eu din mormânt afară. M-oi urca eu până în ceruri, unde Domnul șede, m-oi ruga, dar până atunci în Domnul noi crede. Îngropați-mă, sculați-vă, jugul nimiciți-l și cu al dușmanilor sânge, sloboda stropiți-o. Și în familia frățească, mare și slăvită, pomeniți-mă cu o vorbă bună, liniștită.